Vă invit cu respect, frașesturilor, doamnelor și domnilor, să deschidem Sfintele Scripturi împreună la Epistola Apostolului Pavel către Filipeni, capitolul 3. Citim de la versetul 7 la 11. Filipeni, capitolul 3, de la versetul 7 la 11. Și acest cuvânt spune în felul următor. Dar lucrurile care pentru mine erau câștig, le-am socotit ca o pierdere din pricina lui Hristos. Ba încă și acum privesc toate aceste lucruri ca o pierdere față de prețul nespus de mare al cunoașterii lui Iisus Hristos, Domnul meu. Pentru El am pierdut toate și le socotesc ca un gunoi, ca să câștig pe Hristos și să fiu găsit în El, nu având o neprihănire a mea, pe care mi-o dă legea, ci aceea care se capătă prin credința în Hristos, neprihănirea pe care o dă Dumnezeu prin credință. Și să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui și părtășia suferințelor Lui și să mă fac asemenea cu moartea Lui, ca să ajung cu orice chip, dacă voi putea, la învierea din morți. Amin. Iată un cuvânt adânc, un cuvânt frumos, un cuvânt inspirat de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și un cuvânt care nu cred că la vremea aceea putea să fi fost dat la un altul care să-l rostească decât Apostolul Pavel. Privind în viața lui, privind în urmă, privind în prezent și privind în viitor, Apostolul Pavel este un realist. Și anume, spune, m-am bucurat de privilegii, m-am bucurat de poziție, m-am bucurat de putere, m-am bucurat de influență. Am studiat, am fost membru în Sanhedrinul iudaic, mi-am dat consimțământul la execuții împotriva celor care nu mergeau după legea lui Israel. Am fost chiar autorizat să mă duc să arestez pe membrii Bisericii lui Hristos. Puteam să mă bucur de o carieră strălucită care mi-asigura o pâine bogată, un statut material aparte. Dar m-am întâlnit cu Hristos. Și de aceea spune El, toate lucrurile pe care le cunosc și mi le aduc aminte din trecut, pentru mine sunt un gunoi, dacă le compar cu cunoașterea lui Iisus Hristos. Ce însemnează această cunoaștere? Și apoi, Apostolul Pavel, înțelegând lucrul acesta, preocuparea lui în prezent și preocuparea lui pentru viitor este aceasta. Vreau să-L cunosc pe Iisus mai mult și vreau să cunosc puterea învierii Lui. Acesta este secretul creștinismului, puterea învierii Mântuitorului Iisus Hristos. Deci ia și mesajul cu care voi veni în fața dumneavoastră în această seară, aici în Biserica Emanuel, se intitulează Puterea învierii Lui. Puterea învierii Lui, El fiind Iisus Hristos. Introductiv, dacă vrem să vorbim despre această putere, trebuie să menționez acest mare, mare, mare adevăr, care sintetizează totul. Învierea lui Iisus Hristos este o putere întreită. De ce? Pentru că Iisus Hristos a participat personal în învierea sa, ceea ce nimeni nu poate să facă. Ioan 10:18, Tatăl mă iubește, fiindcă am putere să-mi dau viața și am putere să o iau iarăși. Nimeni nu mi-o ia cu silă. Deci învierea este puterea personală a Mântuitorului Iisus Hristos. Nimeni n-a mai avut și nu va mai avea această putere. Cine moare trebuie să fie înviat de altcineva. Apoi, în învierea Mântuitorului Iisus Hristos a participat Tatăl Ceresc. Dacă vă uitați în textul din Fapte, capitolul 2, versetul 32, Sfântul Apostol Petru spune aceste cuvinte și aș vrea să subliniez pentru toți cei ce ascultă, inclusiv pentru cei de la internet, de la radio, de la televiziune sau de pe CD-uri. Dumnezeu,
spune Dumnezeu, și când spune Dumnezeu, vorbește iudeilor în clipa aceasta, este Dumnezeu Tatăl, Jehova. Dumnezeu a înviat pe acest Iisus din morți. Pe acest Iisus al Scripturilor, nu pe acela pe care îl predică Jesus Seminar, nu pe acela pe care îl predică biserici care îi neagă dumnezeirea. Dumnezeu, Tatăl, a înviat pe acest Iisus, pe Dumnezeul Scripturilor. Deci Tatăl a participat în înviere. Și apoi am spus că învierea Lui este o putere triunică, trinitară, întreită, pentru că și Duhul Sfânt a participat la învierea Lui din morți. În Romani, capitolul 8, cu versetul 11, Sfântul Apostol Pavel spune aceste cuvinte. Și dacă Duhul, Celui ce a înviat din morți pe Iisus Hristos, locuiește în voi, va învia și trupurile voastre muritoare în ziua Lui. Slăvit să fie Domn! Deci, este suficient să spui atât despre învierea Mântuitorului Iisus Hristos, despre puterea învierii Lui. Și atunci ai toate lucrurile, ai toată liniștea, ai toată pacea, știi că ai toate binecuvântările, pentru că Dumnezeul Trinitar al Scripturilor, Tatăl, Iisus și Duhul Sfânt, au participat în actul învierii. Și de aceea și tu și cu mine putem să fim liniștiți că avem garanția învierii. În seara aceasta însă, vorbind despre puterea învierii, ne vom uita la patru dimensiuni ale acestei puteri. În primul rând, puterea învierii Lui, frați și surori, doamnelor și domnilor, este o putere militantă sau războinică. Este o putere militantă sau războinică. În Efeseni, capitolul 1, versetele 19 la 23, Sfântul Apostol Pavel spune următoarele lucruri. Efeseni 1, cu 19 la 23. Și care este față de noi, credincioșii, nemărginita mărime a puterii sale, după lucrarea puterii tăriei Lui, pe care a desfășurat-o în Hristos prin faptul că L-a înviat din morți și L-a pus să șadă la dreapta Sa în locurile cerești, mai presus de orice domnie, de orice stăpânire, de orice putere, de orice dregătorie și de orice nume care se poate numi, nu numai în veacul acesta, ci și în cel viitor. El a pus totul sub picioare și L-a dat căpetenie peste toate lucrurile bisericii, care este capul Lui, plinitatea celui ce plinește totul în toți, glorificat să fie Domnul. O putere militantă este puterea învierii Mântuitorului Iisus Hristos, o putere războinică. Și ce însemnează această putere militantă în cuvintele Sfintelor Scripturi? Este o putere nemărginită, care este față de noi credincioșii nemărginita mărimea puterii sale. Vedeți, dumneavoastră, este suficient să fii într-o familie de ori de două persoane. Și în familia aceea de două persoane găsești 10 probleme. 10 probleme. Dar într-o populație de 6,5 miliarde, câte probleme găsești? Puterea învierii Mântuitorului Iisus Hristos este o putere nemărginită. Nu există conflict, nu există război, nu există neputință, nu există cauză care te deprimează pe tine sau pe mine, care îți face ție probleme sau pe mine, care să nu fie sub puterea învierii lui Iisus Hristos. De aceea El poate să poarte toate războaiele noastre și poate să poarte toate poverile noastre. O putere militantă, este nemărginită. Este o putere de neimaginat pe de altă parte. Versetul 21. Mai presus de orice domnie, de orice stăpânire, de orice putere, de orice dregătorie și de orice nume care se poate numi. Diavolul, Lucifer, care a fost în jurul tronului lui Dumnezeu, a văzut înțelepciunea lui Dumnezeu, a văzut organizarea cerului. Și când a văzut înțelepciunea lui Dumnezeu și felul în care este organizat cerul, și apoi i s-a suit la minte că poate să fie el stăpânul universului în locul lui Dumnezeu și a fost aruncat de acolo, a imitat totul. Și diavolul, cu a treia parte, deci o treime din numărul îngerilor, s-a organizat. Uitați ce spune Apostolul Pavel. Căci noi nu avem de luptat împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva căpeteniilor, împotriva domniilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac, împotriva durilor răutății care bântuie în locurile cerești. I-a pus în patru grupe, exact cum spune Sfântul Apostol Pavel în capitolul 1. Și ce face diavolul în această organizare? Are demoni care sunt stăpâni peste Anaheim.
Are căpetenii demonice care sunt stăpâni peste America. Are demoni stăpâni peste România, stăpâni peste Iran, stăpâni peste orice loc. Singurul loc unde diavolul nu poate să fie stăpân este Israel. Pentru că acolo este o căpetenie divină. Este Mihail, Arhanghelul Mihail. Și de aceea Israel este urât de moarte. Este singurul stat din lume, singurul regat, dacă vreți, singurul stat care nu are căpetenie demonică. Are o căpetenie divină. Și ori de câte ori se îndreaptă spre Ierusalim, se îndreaptă cu ură. Și această organizare demonică este pornită împotriva ta și împotriva mea, împotriva casei tale și împotriva casei mele. De aceea Pavel spune, noi nu avem de luptat împotriva cărnii și sângelui, ne luptăm unii cu alții. Noi avem puteri imense împotriva cărora să ne luptăm. Dar aduceți-vă aminte, puterea învierii Mântuitorului Iisus Hristos este o putere militantă, este o putere războinică, este nemărginit de mare. Orice domnie, orice stăpânire, orice căpetenie, orice nume este sub controlul puterii învierii lui Hristos. De ce credeți dumneavoastră că vorbeau demonii cu Iisus Hristos și înainte de răstignire, dar cu atât mai mult acum? Ai venit să ne chinuiești înainte de vreme? Ei, a venit timpul să fie chinuiți înainte de vreme. De aceea, acei dintre dumneavoastră care vă luptați cu cel rău, acei dintre dumneavoastră care poate ați avut un vis ciudat, un atac demonic în timpul nopții, pentru că cel rău te atacă în toate felurile, n-ai putut să te rogi, ai simțit că te strânge cineva de gât, ți s-a ridicat părul pe tine de frică, ai avut experiențe teribile, vorbesc multora, am trecut pe acolo. Aș vrea să-ți spun, nu te teme, puterea învierii lui Iisus Hristos te ocrotește. Pentru că acoperi aceste domnii și aceste stăpâneri este nemărginit de mare. Pe de altă parte, această putere militantă este absolută. Este absolută. Uitați-vă, îmi place așa de mult cum spune Apostolul Pavel în versetul 20. Pe care a desfășurat-o în Hristos prin faptul că l-a înviat din morți și l-a pus să șadă la dreapta sa. De ce spun că este absolută? Imaginați-vă, dumneavoastră, că vine, hai să vedem, o oștire de demoni. Unul mai hidos decât celălalt. Dar ca să înțelegi mai bine, imaginează-ți că împotriva ta și a casei tale vin 100.000 de oameni. Cei mai teribili soldați din lume, cu cele mai sofisticate armamente, dar împotriva ta și a casei tale. Iar tu sau eu, fiți atenți, stă liniștiți pe scaun și ne bem cafeaua. Vecinii tăi, poate restul membrilor familiei zice, domnule, nu vezi că ăștia 100.000 au venit împotriva noastră. Numai la o comandă și-a zburat casa în aer. Lasă-mă unde să-mi beau cafeaua. Iisus Hristos nu este deranjat de cel mai hidos demon și de acea mai urâtă ură împotriva lui și împotriva ta. Este așa de nederanjat încât stă liniștit, șade, să uită și râde. De aceea în Biblie scrie, Dumnezeu se uită din ceruri și râde de ei, pentru că știe că le-a venit vremea. O, glorie Domnului! A venit vremea să pună mâna pe cel rău. A venit vremea să-l facă de râs. A venit vremea să-ți facă ție dreptate. Putere militantă, puterea învierii lui Iisus Hristos e o putere războinică, nemărginită, nemai întâlnită, absolută, șade. Este o putere prin care, pe de altă parte, Sfântul Apostol Pavel, scriind Filipenilor, capitolul 3, cu versetul 21, spune și prin lucrarea puterii pe care o are de a-și supune toate lucrurile. Orice te deranjează, orice te necăjește, este sub picioarele lui Iisus pentru că are putere să supună toate lucrurile. De aceea, bucură-te de puterea învierii lui. În al doilea rând, puterea învierii lui nu numai e o putere militantă, este o putere motivatoare, o putere motivatoare. Roman capitolul 6, versetele 4 și 5. Noi, deci, prin botezul în moartea lui am fost îngropați împreună cu el, pentru că, după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. În adevăr, dacă ne-am făcut una cu el printr-o moarte asemănătoare cu a lui, vom fi una cu el printr-o înviere asemănătoare cu a lui. O putere motivatoare. Te motivează pentru o viață nouă. Te motivează pentru o viață nouă această putere a învierii lui Iisus Hristos.
Dacă Duhul celui de care spune aici, noi deci prin botezul în moartea Lui am fost îngropați împreună cu El, pentru ca după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, să trăim o viață nouă. De aceea, acei dintre dumneavoastră care sunteți aici sau cei ce mă urmăriți și ascultați mesajul acesta, nu mă urmăriți pe mine, este cuvântul Domnului pentru mine și pentru noi toți. Dumnezeu îți spune, dacă vrei să beneficiezi de puterea învierii lui Iisus Hristos, schimbă-ți viața. Lasă-L pe Iisus să-ți o înnoiască. Să-ți o înnoiască. Nu numai este o putere pentru o viață nouă, este o putere pentru o înviere superioară. Superioară. Vom învia din morți, spune Apostolul Pavel. Sunt două feluri de înviere, dați-mi voie să le numesc așa. Una este superioară și una este inferioară. Cei ce cred în Iisus Hristos și în puterea învierii Lui, cei ce cred în învierea din morți a Domnului Iisus Hristos, într-o zi vom avea parte de aceeași înviere. De aceeași înviere. Cei ce nu cred în această înviere, la sfârșitul tuturor lucrurilor, vor învia și ei, dar vor învia în trupul acesta. În trupul acesta știrb, bolnav, și trupul acesta va rămâne așa pentru eternitate, pentru că spune Sfânta Scriptură, acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților și vermele lor nu va muri, îi va mânca într-una. Este grafică descripția Mântuitorului Iisus Hristos, dar poate că îți vorbește în această seară, îți vorbește în această zi. Ca să te mănânce într-una, vreau să spun că în rai nu sunt viermi. Dacă nu sunt câini, nici viermi nu sunt. Nu sunt. Și viermii nu pot să mănânce spirite și nu pot să mănânce duhuri și nu pot să mănânce suflete. Mănâncă carne. Învierea inferioară este că vei învia în carne și oase. Dacă înviezi în păcat, ți se va conferi eternitate ca să suferi în trupul acesta de carne pentru eternitate. Îți va pieri o parte din fază și îți va crește la loc ca să te mai mănânci odată, să te mai mănânci odată, să te mai mănânci odată pentru eternitate, dacă nu te pocăiești. Puterea învierii Domnului nostru Iisus Hristos îți garantează și îți asigură o înviere superioară. Ce zici? Nu este bună pocăința? Eu cred că este bună, o putere motivatoare, mă motivează să trăiesc o viață nouă, mă motivează să mă pregătesc pentru o înviere nouă. În al treilea rând, este o putere, puterea învierii lui Iisus Hristos este o putere magnetică, deci este militantă sau războinică, motivatoare, este magnetică pe de altă parte. Uitați-vă cu mine în cuvântul Domnului în Coloseni, capitolul 3, versetele 1 la 2. Dacă deci ați înviat împreună cu Hristos, umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. Și ce am spus? Că puterea învierii Lui este o putere magnetică. Adică ce înseamnă aceasta? Tot timpul mă împinge spre cer, mă atrage spre cer. Magnetul atrage. Magnetul atrage. Și Apostolul Pavel spune aici de la Duhul Domnului, dacă ați înviat împreună cu Hristos, nu căutați groapă. Nu căutați gunoaie, nu căutați lucruri de nimic, nu căutați ceartă, nu căutați neînțelegere, nu căutați minciună, nu căutați înșelăciune. Dacă ați înviat împreună cu Iisus Hristos, trebuie să știți că funcționați ca un magnet. Puterea învierii Lui care șade la dreapta lui Dumnezeu va atrage și pe voi. Gândește la cer și mergi spre cer. Sunt două lucruri. Gândiți-vă la lucrurile de sus. Gândești la cer și nu mai gândești. Prin ceea ce facem, prin ceea ce fac, prin ceea ce trăiesc, spun că mă duc spre cer. Încotro este direcția. Puterea învierii lui Iisus Hristos este o direcție spre cer. Iisus a înviat și stă la dreapta Tatălui. Este o direcție spre cer. Acolo trebuie să ajung și tu, acolo trebuie să ajung și eu și eu cred că voi ajunge acolo. Ce zici despre tine? Să nu-mi vorbești ca și un credincios din acela religios. Să nu-mi vorbești ca un credincios religios, pe care dacă îl întrebi ce spui despre mântuirea ta, ești mântuit sau nemântuit? Domnul știe. I know. Dar încotro te duci? Domnul știe. Domnul știe unde te duci. Știm că am trecut din moarte la viață prin faptul că iubim pe frați, umblăm prin credință, trăim cuvântul lui Dumnezeu și puterea învierii lui Hristos lucrează în noi și ne trage spre cer. Nu lua
tare în aceea pioșenie de nu știi, Domnul știe, Domnul știe și tu trebuie să știi. Și eu trebuie să știu. Și eu știu încotro mă duc. Cred că și tu știi încotro te duci, nu? Faptele tale, trăirea ta, relațiile tale, business-ul tău, gândirea ta, atitudinea ta, relația de familie, toate spun încotro te duci, încotro mă duc, încotro ne ducem. Puterea învierii Mântuitorului nostru Iisus Hristos este o putere magnetică, trebuie să ne atragă privirea în sus, gândirea în sus. Și apoi, în ultimă instanță, puterea învierii Mântuitorului Iisus Hristos este o putere magnificatoare sau glorificatoare. Filipeni, capitolul 1, cu versetul 20, Apostolul Pavel spune în felul următor. Mă aștept și nădăjduiesc cu tărie, că nu voi fi dat de rușine cu nimic, ci că acum, ca totdeauna, Hristos va fi proslăvit cu îndrăzneală, magnified, spune în engleză și în greacă, magnified, mărit în mine, în trupul meu, fie prin viața mea, fie prin moartea mea. O putere magnificatoare, putere care mărește în tine și în mine dorința, dragostea de lucru și de trăire pentru Dumnezeu. De ce Apostolul Pavel poate să spună, trăiesc pentru El, trăiesc prin El, sufer pentru El, lucrez pentru El, mor pentru El, fac totul, pot totul în Hristos pentru că El trăiește în mine. Și tot ce se întâmplă în mine îmi mărește încrederea în El. Chiar dacă trec prin valea umbrei morții, nu mă tem. Chiar dacă trec prin necazuri, nu mă tem. Și nu cad în necredință, nu cad în îndoiel cu privire la Mântuitorul meu. El a înviat și eu voi învia. Pentru că El mi-a spus, fiindcă eu trăiesc și voi veți trăi. Și așa cum am auzit deja în seara aceasta, pe Dumnezeu, frașesurilor, doamnelor și domnilor, trebuie să-L luăm pe cuvânt. Este singurul pe care îl putem lua pe cuvânt. Credeți lucrul acesta? De la oameni te mai îndoiești. Chiar și de la frate, de la suror. Nu de la Dumnezeu. Ce a spus, oare nu va împlini? De aceea când, de exemplu, profetul, când vremea aceea era profet adevărat, când profetul Balaam a fost chemat să-l blasteme pe Israel și când Balac era dezamăgit că atâta aur și atâta argint i-a dat și nu poate să blasteme, Balaam a rostit aceste cuvinte. Căci Domnul nu este un om care să mintă. Ce a spus El, oare nu va împlini? Nu este niciun fiu al omului ca să nu facă ce a spus. Crede-L pe cuvânt. Crede-L pe cuvânt pe Dumnezeu. Că dacă ți-a spus și ne-a spus și ne-a spus că El trăind și noi vom trăi, chiar dacă în momentul în care te uzi la tine, poate trupul ți este răvășit de o boală cumplită, poate starea în care ești este o stare deprimantă, dezolantă, poate condiția în care ajungi este o condiție deprimantă, dezolantă, un lucru trebuie să te ridice, un lucru trebuie să mă ridice. Iisus este acolo și puterea învierii Lui este acolo. Magnetul Lui nu s-a descărcat, trebuie să mă atragă în sus. Ce a spus trebuie să se țină de cuvânt. Nu vedeți dumneavoastră de ce? De foarte multe ori, psalmiștii, cei ce au scris psalme, când se roagă, se roagă în felul următor. Doamne, din pricina numelui Tău. De ce spun lucrul acesta? De ce spun lucrul acesta? Pentru că Dumnezeu ține la onoarea Lui. Spune, Doamne, uite-te, suntem loviți din toate părțile, suferim din toate părțile, necăjiți din toate părțile. Ne-ai promis că ne ajuți. Vino în ajutorul nostru din pricina numelui Tău, Doamne. Nu-ți face de râs numele, nu-ți face de rușine numele. Și Dumnezeu va prelua această rugăciune a lor și, de exemplu, dacă veți citi cu atenție pe Ezechiel 34, Ezechiel 35, 36, 37, acolo îi spune lui Israel în felul următor. Israele, m-ai mâniat și m-am supărat pe tine și de aceea te-am pedepsit și te-am răspândit dincolo de Babilon. Că Ezechiel spune în timpul robiei babilonene, dar felul în care Ezechiel descrie spune, te-am răspândit printre toate neamurile. Babilonul nu era printre toate neamurile, chiar dacă era stăpân peste toate neamurile. Deci Ezechiel vorbește despre vremurile din urmă. Dar în vremurile din urmă te voi aduce din nou în țara aceasta pe care am dat-o în stăpânire părinților tăi, Avraam, Isaac și Iacob. Și te voi aduce în urmă nu din pricina ta, pentru că în orice țară te-ai dus mai făcut de râs, ci te voi aduce înapoi din pricina numelui meu. Dumnezeu să ține de cuvânt. Dumnezeu să ține de cuvânt. De aceea, în această
vreme, în aceste împrejurări de sărbătoare, când te gândești la o putere care te-ar putea ridica, la o putere care te-ar putea motiva, la o putere care te-ar putea mângâia, la o putere care ți-ar putea da o direcție nouă în viață. Nu cunosc altă putere care să te ridice, să te mângâie, să-ți dea direcție în viață, afară de puterea învierii Domnului Iisus Hristos. De ce credem noi că Apostolul Pavel a spus, toate sunt un gunoi, dar mă rog să cunosc puterea învierii Lui. Este o putere militantă, războinică, este o putere motivatoare, este o putere magnetică, este o putere magnificatoare, care îți mărește bucuria, îți mărește legătura cu Dumnezeu, îți mărește puterea ta personală. Și de aceea, în concluzie, unde te găsești? Ce te toboară? Ce te amărăște? Ce te necăjește? Ce te pune deoparte de bucuria mântuirii? Ce te face să vezi că Dumnezeu nu este acela care, despre care vorbește Scripturile? Mântuitorul meu, vreau să-ți spun, este așa de liniștit, stă la dreapta lui Dumnezeu. Suflă vânturi, furtuni puternice, războaie, ciume, de toate lucrurile. Însă El stă liniștit și spune, Lazare, 1000 să cadă la dreapta ta și 10.000 la stânga ta. Stai liniștit. Tu ești în Hristos. Eu am putere să pun sub picioarele mele toate lucrurile. Vrei să le pun sub scaunul meu? Le pun sub scaunul meu. Să simți tu bine. Pentru că eu nu-mi neg numele. Dumnezeu este sfânt și ține la sfințenia numelui Său. Este puterea învierii lui Iisus Hristos, o putere practică, o putere care poți să o aplici la viața ta, o putere care poate schimba viața ta.